Am băut Red Bull. Mamă, să vezi ce energie am astăzi. Ce râde Alex din spatele camerei. Bun, noul Range Rover Long Wheelbase V8, 180.000 de euro. Blană clip. Noi mai avem clip cu noul Range Rover, așa că dacă vi se pare că lipsește ceva din clipul ăsta, mai e clipul celălalt, primul clip cu Range Rover-ul nou din România. Deci dacă vi se pare că lipsește ceva, îl găsiți în acel clip cu noul Range Rover. Altă chestie, ca să nu mai lungim, avem giveaway de 25.000 de abonați. Momentan avem 24.000 de abonați. Mașini cu Luci Popa împreună cu Realme România îți dau acest Realme 8 nou. Eu l-am desigilat ca să văd și eu cum arată. Realme 8 sigilat, 128 GB de stocare, 6 GB de RAM, cameră de 64 megapixel, baterie 5000 mAh. Tot ce trebuie să faci ca să intri în concurs, simplu, exact ca la vechiul concurs cu Realme, da? Subscribe la Mașini cu Luci Popa, like la acest clip, comentează cu ce vrei să faci cu acest telefon, dacă l-ai câștigat, l-ai dat cuiva sau dacă l-ai păstrat pentru tine, exact ca la acel concurs, și like sau follow una din paginile Realme România de Facebook sau Instagram, și telefonul este al tău. Și ați văzut și câștigătorul telefonului trecut de la Realme, un băiat foarte, foarte cu minte și foarte norocos. Acum, nu mai lungim, noul Range Rover, din păcate va fi un clip lung, dar am băut Red Bull astăzi. Mașini cu Luci Popa, începe! Începem cu cheia pe care scrie Land Rover. Este o cheie oarecum normală. Scrie Land Rover pe ea pentru că marca se numește Land Rover, modelul se numește Range Rover. Nu există marca Range Rover. Nu există Range Rover.ro, există Land Rover.ro. În momentul în care intri pe site, e Land Rover și modelul este Range Rover. Modelul mai mic se numește Range Rover Sport. Da? Volkswagen Golf, Land Rover marca, Range Rover Sport modelul. Range Rover Velar e la fel, Range Rover Evoque este la fel. Nu există marca Range Rover, există marca Land Rover. Tecno. Dacă ai contactul pus și vrei să încui mașina, așa face mașina. Așa face Range Rover, știi, melodie Tecno. Armin Van Buuren, tati. Hai să începem cu prețurile. Pleacă de la 121.000 de euro cu TVA inclus noul Range Rover, da? Dacă vrei versiune cu apartament lung, 134.000. Dacă vrei cu 7 locuri, tot cu apartament lung, 136.000. Dacă vrei un First Edition V8, ăsta e V8, dar nu e First Edition, e Autobiography, e 174.000. Asta pe care noi avem aici, 180.000 în cap, V8 Long Wheelbase, 4 locuri. Și pentru prima dată poți avea un Range Rover cu 4, 5 sau 7 locuri. Nu poți avea Range Rover-ul Sport nou cu 7 locuri, dar poți avea Range Rover-ul normal cu 7 locuri. Este primul Range Rover de un deceniu, din 2013, de la generația trecută, și vreau să vă mai spun niște prețuri. Vedeți, vopseaua asta costă 2000 de euro. Ce e 2000 de euro la 180.000 de euro? Dar poți avea așa, Sunset Gold, finisaj satinat, care a fost culoarea de lansare, 9100 de euro. Sau poți avea Icy White, finisaj satinat, atenție la preț, 12.000 de euro. Iar prețul, un First Edition, 7 locuri, tot ce vrei pe el, Long Wheelbase, V8, cu tot ce vrei pe el, 196.765 de euro. Sau jumătate de București. Din câte știu, există o singură opțiune de faruri pe noul Range Rover. Apropo, noul Range Rover care are grila mai mică decât la generația trecută. Acum, când toată lumea face grile mari, vezi BMW, vezi Lexus, vezi Mercedes, Range Rover se duce către designul la minimalist, care, după părerea mea, atrage mai mult. Ei bine, după grila asta, sau în continuarea grilei, se află farurile digital LED cu image projection și care sunt, evident, Matrix, dar sunt Matrix cu 1.000.000 de oglinjoare individuale care sunt folosite pentru a nu orbi ceilalți participanți la trafic. O mașină normală cu Matrix LED poate vedea cam 8 mașini și să nu le orbească. Ei bine, asta vede 16 mașini ca să nu le orbească. Semnalizări dinamice, totul este LED în mașina asta. Și o să încerc să vă arăt și cum arată noaptea, pentru că deși am mașina doar 24 de ore, o să merg și noaptea pe ea. Și spre deosebire de alte mașini care au totul full LED și proiectoarele în bloc, ai bine, la Range Rover avem ceața aici jos. Mai avem senzorii, mai avem camerele, o să arătăm și camerele, o să arătăm tot. Întrebare, cum vi se pare că arată nouă Range Rover? Aștept în comentarii păreri. Hai că am zis că vă arăt și farurile noaptea. Bam!
Așa arată farurile noaptea. O să fac și cu poziție la volan, dar vreau să vă mai arăt o chestie. Trebuie să sting farurile. Dacă mergem în spate, de fapt nu, o deschizi și pe jos ai un Range Rover. Acum hai să o închidem la loc și să vă arăt o chestie. La Range Rovere, deschiderea tip cazacioc cu piciorul se face din stânga sau din dreapta, niciodată din centru. Ia! Ha. Și se deschid ambele atunci când o deschizi. Și ca să o închizi, o să te duci ori în stânga, ori în dreapta și se închide foarte ușor, adică răspunde foarte, foarte bine. Bun, asta e faza scurtă, asta e faza lungă. În momentul în care semnalizezi stânga sau dreapta, nu contează viteza, se aprinde cornering-ul, farul de ceață static. Are și corner dinamic, dar are și corner static atunci când semnalizezi. Și încă o chestie interesantă la mașină, să zicem că vrei să parchezi cu spatele și se aude bip, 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 bip și în momentul în care se aude bip, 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 bip și se aude bip, atunci tot ce înseamnă iluminare interioară se aprinde la maximum ca să te atenționeze că ești prea aproape de obstacol. Deci iluminarea acum nu e foarte mare. Bum, se aprinde totul foarte, foarte alb când face bip noaptea. Noi nu o să putem să ducem mașina în off-road pentru că tovarășul vostru Luci Popa a semnat o hârtie pe care scrie că n-am voie să o conduc decât pe drumurile publice ale României. Deci fără off-road. Dar putem să facem niște calcule. Garda la sol standard 30 de centimetri. Nu cu pragurile astea despre care vom vorbi imediat când ajungem la uși. 30 de centimetri plus 15 centimetri în modul off-road. Deci 45 de centimetri gardă la sol. Da, toate bune și frumoase. Până la bară, dacă vrei să te urci pe bordură, oricum n-ai nicio problemă, 35 de centimetri. Și adâncimea maximă a vadului de apă pe care îl poți traversa, 90 de centimetri. Și o să vedem la interior că avem și un sistem care îți spune în real time unde se află apa. Deci până aici poți să traversezi vadul de apă. Pe nou Range Rover poți avea jante de la 20 în sus. În sus, nu în jos. 20, 21, 22, 23. Suspensia pneumatică vine în standard. Mai poți avea bare stabilizatoare active pe 48 de volți. Mai poți avea direcție integrală care îi duce ampatamentul la mai puțin de 11 metri, 10,95. Adică ampatament de clasă medie sau, mă rog, diametru de bracaj de clasă medie. Ce mai poți avea? Diferențial electronic pe puntea spate, mașina asta are și transmisia automată vine cu mod GPS. În sensul că mașina știe de pe GPS dacă urmează un viraj sau nu și astfel retrogradează câte o treaptă ca să te pregătească să intri mai bine în viraj. Mă dă o naiba. Și chiar dacă mașina măsoară peste 5,2 metri și ampatamentul de 3 metri 200, mașina tot are unghi de atac 34,7, unghi de degajare 29 de grade și unghi de rampă 27,7 grade. O fi mașina asta imensă, dar e un off-roader adevărat, adică eu pot să mă bag sub ea, stând pe ciuci. Și dacă tot am vorbit un pic despre dimensiuni, ia fiți atenți aici. Deci 5 metri 25, adică cât un S-Class, chiar poate un pic mai lung decât un S-Class. Ampatamentul, vi l-am zis, 3 metri 200, lățimea 2 metri 05 fără oglinzi, e tank mașina. Înălțimea 1,87 atunci când nu e ridicată. Când e ridicată se apropie de 2 metri. Rezervor 90 de litri de benzină. Îi toacă repede, nu e problemă, că e V8. Greutate la gol 2,6 tone. Dacă o încarci la maximum, depășești 3 tone cu mașina asta. Frâne 400 mm pe față, 370 mm pe spate. Totul este exagerat de mare la mașina asta. Mai puțin șoferul. Și cu toate că mașina este mai mare și mai tare, ea chiar este mai tare, pentru că e cu 50% mai rigidă, mă refer la rigiditate torsională, cu 12% mai aerodinamică și cu 24% mai silențioasă. Mi-a scos pe decibelmetru, pe traseul meu de test, 59,4. Cred că e a doua sau a treia mașină care scoate sub 60 decibeli la 80 la oră pe traseul meu de test. Este în top la silențiozitate. În top, baby! Acum hai să vorbim despre uși, după aceea vorbim despre geamuri. Evident avem keyless cu buton la toate cele 4 uși. Pragurile.
costă 4.000 de euro și mai reduc un pic garda la sol a mașinii. Ca să te urci în mașină, deschizi ușa, uitați-vă ce deschidere mare avem, să vedeți în spate ce deschidere este. Te urci frumos pe prag și intri în mașină. Simplu ca bună ziua. Dar dacă vrei să închizi mașina, ori din cheie, ori așa, pragurile intră sub mașină. Dacă este cineva pe acel prag, atunci motorașul are o protecție și nu va intra. Totodată poți avea moduri speciale de praguri pentru off-road și dacă vrei să deschizi doar pragurile ca să umbli la bagajul pe plafon. Și crede-mă, uneori ai nevoie să umbli pentru că nu ajungi, efectiv, nu ajungi. Culmea, mașina are soft close în standard. Soft close-ul la mașina asta nu e opțional, cel puțin la versiunea Autobiography Long Wheelbase. Ia fiți atenți aici. Soft close, da? Ei, soft close-ul este periculos pentru că în loc de bagnota asta de 1 leu putea fi degetul meu sau degetul copilului tău. În clipa în care ți-ai prins degetul la soft close, până tragi tu de mâner până aia la revedere. S-a prins, ți l-a rupt, la revedere, la revedere. Rămâi bogat cu 9 degete. Noua filozofie minimalistă a celor de la Land Rover duce la chedere pe interior, nu pe exterior. Mașina arată mult mai clean și uitați-vă câta diferența de nivel este între ușă și geam. Aici se află niște ranforțări, se află chedere, se află o grămadă de sisteme electronice. Și acum hai să vorbim un pic despre geamurile față. Ce înseamnă geamuri față? Înseamnă în felul următor. Geamuri dublu laminate și cu altă viteză în momentul în care se oprește. La urcare nu mai are altă viteză, dar, deși sunt geamuri dublu laminate, nu au protecție împotriva degetelor, deci să nu vă prindeți degetele. Nu există protecție nici în față, nici în spate, iar geamurile nu se deschid și se închid din cheie. Atenție, ca la modelele nemțești. Dacă vă întrebați de ce bipă e mașina, pentru că e motorul pornit, s-a oprit. Aleluia! Bun. Hai să vedem și fața de ușă. Piele, ceva crom, lemn, piele, o grămadă de butoane. Mânerul, ca la orice Range Rover, se află aici, în față. Un pic cam greu de ajuns la el dacă ești mic, cum sunt eu, și un ascuns. Butoane de încuiere și de descuiere. Și avem aici tot felul de butonașe, inclusiv Child Lock. Child Lock-ul care este același buton cu blocarea geamurilor. Deci și ușile și geamurile se blochează în același timp. Cam aceasta este fața de ușă, destul de spațioasă, capitonată, cele mai bune materiale. Bine, la 180.000 de euro, normal să aibă materiale bune. La versiunea asta Long Wheelbase, ușa spate e imensă, 1,33 m. În comparație, ușa față are 115 cm, deci e cu 18 cm mai lungă decât ușa față și evident cam cu tot atât mai lungă decât ușa de la versiunea normală. Totul se traduce în spațiu pentru picioare. Ia să o deschidem. Ia uitați deschidere aici. Ia uite, tati, uite-te aici. Uite-te aici. Uite-te aici. Câta deschidere. În spate mai mult sau mai puțin același lucru, dar interesant, avem memorii la scaune și în spate. Nu e ceva nou, dar e oarecum atipic. Avem memorii la scaune și în față și în spate, dar și alte setări pe care le poți face din interiorul mașinii, atât în față cât și în spate. Însă ce vreau eu să arăt e butonul ăsta de geam. Dacă l-ai așa, atunci se deschide geamul acesta. Dacă l-apeși a doua oară, atunci ai control la ambele geamuri. Dacă l-apeși încă o dată, ai acces doar la geamul acela. Ambii pasageri spate pot controla ambele geamuri de la un singur buton. Și, ia fiți atent aici, în momentul în care dai o dată, coboară ambele perdeluțe. În spate, dacă îi dai o singură dată de impuls, geamul coboară foarte puțin. Dacă îi dai a doua oară, coboară de tot. Și mai ai aici un buton pentru lumini, pentru volum. Poți să dai pe mut volumul, dacă vă vine să credeți, și poți să dai și trapa, de fapt perdeluța de la trapă. Mai mult, asta fiind un model destul de bine editat, avem și dotat, nu editat, căștile Land Rover pentru entertainmentul oamenilor bogați. Și acum o să vină urmăritorii mei și o să spună: Băluci, eu sunt refugiat, mafiot refugiat în Siberia,
Eu nu pot să am mânere din astea, că eu când mă trezesc de dimineață e stratul de 30 de centimetri de gheață pe mașină. Eu nu pot să am astfel de mânere. Ce fac? Nu se mai descuie mașina? Ei bine, află că Range Rover, de fapt Land Rover, ce țapă mi-am luat-o și eu cu Land Rover și Range Rover de data asta, a montat cele mai puternice motorașe de mânere din industria auto, care garantează că vor sparge gheața. Doamnelor și domnilor, noul Range Rover vine cu nu una, ci două antene. Una e antena de radio și GPS, una este antena 5G. Aoleu, muică, ăștia cu GPS-ul lor și 5G-ul lor ne omoară. Dar, după cum vedeți, în antena din stânga mai există o cameră și nu este camera de marșarier, nu. Este camera de marșarier pentru oglinda din mijloc, pentru că la o apăsare de buton devine cameră și poate fi reglată pe înălțime, ceea ce înseamnă că tu poți să vezi stația spațială a lui Elon Musk din Range Rover-ul tău. Pentru că chiar și dată la maximum jos, dacă ai o mașină joasă în spatele tău, gen, nu știu, zic și eu așa, un BMW Seria 3, nu-i vezi decât plafonul, abia îi vezi primul strat de vopsea de pe plafon. Revopsit, evident, că la mâna a doua orice BMW e revopsit. Hai că ușor, ușor ajungem și la spatele mașinii. Dar jura, o tură, dacă dai o tură din față până în spate, obosește. Mai ales dacă ești fumător, nu că eu aș fi. Așa, vedeți aici, vedeți chestia asta. Dunga asta nu are nicio funcție. Este pur estetică. Mașina este atât de lungă încât au avut nevoie de ceva care să mai domolească puțin din masivitatea mașinii. Pentru că dacă nu puneau chestia asta, CFR-ul considera tren, atât de lung e. Am ajuns și în spate, da? Țineți minte, marca Land Rover, modelul Range Rover. Nu Vogue. Vogue n-a existat niciodată. Vogue a fost ci că mi-am luat un Vogue. Nu, boss, te-ai luat un Range Rover. Vogue era varianta de echipare și mai mult era varianta de bază, era varianta pentru bogații săraci. Acum, revenind, noul Range Rover, al treilea stop de frână, ștergător ascuns, totul pentru aerodinamică și estetică. Și pare un pic gol aici, că te aștepta să fie ștergătorul aici. Inscripția Range Rover, camera de marșarier cu spălător și o să și arătăm cum se spală la un moment dat. Despre haion vom vorbi imediat. Piano black și aici jos 4 țevi de eșapament pentru motorul V8. Dacă la Range Rover Sport ele mai sunt, la noul Range Rover Sport, ele mai sunt vizibile, la Range Roverul normal totul trebuie să fie curat, aerodinamic, clean Range Rover. Și probabil voi vă întrebați unde sunt luminile la această mașină. Păi, semnalizările dinamice și pozițiile sunt aici. De ce arată așa de clean? Asta pentru că diodele LED nu se află îndreptate către noi, se află îndreptate către botul mașinii, apoi ele sunt proiectate pe o oglindă și oglinda reflectă lumina LED-ului și de aceea ele par atât de clean. Ceața este acolo și vreau să vă mai arăt un detaliu. Apropo, țineți minte, când ai contactul pus, nu merge să deschizi portbagajul din cheie. Te duci la portbagaj și îl deschizi. În momentul în care l-ai deschis, semnalizările n-au ce semnaliza avariile, așa că mai apare o pereche de semnalizări aici sau de avarii, cum vrei să le spui. Alt detaliu, și țineți minte acest lucru, de fapt nu, asta o să-l vedem la următorul cadru. Ia fiți atenți aici. Ai închis și imediat apar noile semnalizări. După cum ați văzut, atunci când deschizi de la buton haionul la Range Rover, se deschide doar partea de sus. Asta pentru că Range Rover mereu a avut un haion împărțit în două. În momentul în care deschizi acel haion din cheie, atunci, uitați-vă, se deschid toate. Haionul de sus, haionul de jos, copertina, practic tot ce vrei. Și dacă vrei să închizi o parte, o închizi aici. Dar dacă vrei să le închizi pe amândouă, poți apăsa pe acel buton sau pe butonul din cheie. Ai o grămadă de funcții, ai o grămadă de opțiuni și de ce n-ai avea la banii ăștia? Și mie mi-ar plăcea niște opțiuni. Deci haionul e la 95, sau marginea de încărcare la 95 de centimetri. Păi cum urci tu, nevastă de fotbalist, bagajele când te duci la mare în dita mai Range Rover-ul? Doar dacă l-ai pe un anumit Alfred care să ți le pună. Sau există opțiunea asta. Și ia să vedem acum. Ca tirul. Gata.
A few moments later. Cât am zis? 95? 77. Deci 18 cm. Cu atât a scăzut. Și acum te poți pune liniștit, pentru că fix pentru asta este făcut acest haion. Mă rog, printre altele, dar și pentru asta. Dovadă fiind aceste două suporturi de pahare și n-are opțiunea cu boxele în haion ca să poți să asculți muzică, dar acea opțiune o aveți în clipul meu celălalt cu Range Rover-ul, clipul cu mașina statică. Dar portbagajul e făcut pentru cărat lucruri. La versiunea cu 4 sau 5 locuri avem 725 de litri volum. Adică mult, n-am atâta volum nici la cadă. Ce mai avem? Cârlige de ancorare pentru plase, mai avem lumini, mai avem o priză de 12 V, mai avem plase unde să ții lucruri, mai avem aici o curelușă sau o bretea în care poți să mai strângi lucruri. Adică ai cam toate funcțiile necesare unui bagaj sănătos sau unui portbagaj sănătos. Și hai să vă mai o chestie interesantă, pentru că aici mai avem butoane. Perdeluța, da? Nu mai ai nevoie de acces. Vrei să ascunzi obiectele scumpe de la Louis Vuitton din portbagaj? Foarte bine. Apoi o ridici așa simplu. Și mai avem aici o surpriză. Ia uitați-vă la banchetă. Bancheta se rabatează electric. Poți avea versiunea cu 4, 5 sau 7 locuri și poți avea toate acele scaune rabatabile electric, pentru că nu vrei să-ți murdărești unghiile cu gel care costă o grămadă de bani. Altă chestie, mai avem aici un butonaș prin care se deblochează ski hatch-ul. Fiind varianta cu 4 locuri, avem o consolă centrală care se ridică și aia o să arătăm imediat, dar pe lângă acea consolă centrală mai ai și ski hatch. El doar se descuie electric, după aceea tu tragi de el și o să bagi schiurile sau placa. Și acum o să zic că Georgina, nevasta lui Cristiano Ronaldo, stai mă puțin, 180.000 de euro, n-am și eu un spătar, dacă tot e făcut să stau, n-am spătar, uite, tararana, ăsta e spătar și poți să ai opțiune de pernuțe pentru spătar. Și acum stai cu pernuțele, asculți muzică și te uiți la copii cum se joacă sau la soțul tău vânător care împușcă mistreți prin pădure. Altă chestie, dacă vrei să dai jos spătarul, dai așa și dacă tragi de aici, ia fiți atenți aici, opa, mai avem niște bretele cu care poți să agăți alte obiecte. Deci ori spătar, ori bretea, poți avea de toate. Și dacă vrei să închizi, din nou închizi așa. Și surprizele nu se termină aici, pentru că, doamnelor și domnilor, în nou Range Rover poți avea o roată de rezervă de dimensiuni reduse, care costă vreo 300 de euro, cam așa dacă nu țin eu minte bine. Și am impresia că poți să ții și roată de rezervă de dimensiuni normale. La Range Rover Sport, care e o mașină mai mică, construită pe aceeași platformă cu Range Rover-ul ăsta, poți să ții jante de 23 de dimensiuni normale. Acum, dacă știe cineva și are niște pile la Land Rover, Range Rover, vreau și eu 4 jante de astea, să le punem pe un Range Rover și să mergem la circuit pe Titi Aur să vedem cum se comportă mașina. Și toate jantele de dimensiuni reduse de la Jaguar Land Rover sunt roșii. Și știți de ce sunt roșii? Ca tu, șofer, să nu stai mult cu ele, să te faci de râs prin Dorobanți sau pe Nordului că ai jantă mică și că nu ai bani să ți-o schimbi. O pui, îți faci treaba, te duci la service, la Autosoft sau unde vrei, ți-o faci și spui tu janta mare de 22. Și nu știu dacă ați văzut, dar mașina are anvelope Pirelli Scorpion Zero, care sunt opționale pe mașină. Poți să selectezi tu să pui Pirelli Scorpion Zero All Season, pentru că cine Dumnezeu se duce să cumpere pentru 3-4 mii de lei un cauciuc de iarnă la mașina asta. Adică cu 4 mii de euro faci o vacanță de un weekend, dar nu faci 4 roți. Am ajuns la interiorul noului Range Rover, care poate avea un interior 100% vegan. Interiorul vegan îl vedeți în celălalt clip al meu cu modelul Range Rover. Acum, hai să vă arăt ceva. Media diametrelor volanelor la mașinile noi este de 37 de cm. Foarte rar găsești volane mai mari de 37. Porsche cu volanele GT Sport au volane cu 35 de mm. Ia fiți atenți aici. Pac! 39 de mm. Acesta este cel mai mare volan pe care l-am testat.
Ba chiar zilele trecute mă urcam într-un Rolls-Royce Ghost și avea volanul mai mic. Dar volanul se simte bine, e subțirel, cu decupaje, padelele sunt mari, nu că le-ai folosit vreodată, 4 spițe și comenzi, tot ce înseamnă condus și volan încălzit pe dreapta, tot ce înseamnă audio, telefon, media și așa mai departe, ecrane de aici. Îți ia un pic să te obișnuiești cu aceste comenzi, dar te obișnuiești în timp. Evident, avem reglaj electric și dacă vrei să resetezi computerul de bord, ți-ai apăsat pe acest buton. Dacă nu știi de acest buton, la revedere, și pe buton e un bec, adică nu te-ai aștepta niciodată să fie. Țineți minte, așa se resetează consumul și tripul la noul Range Rover. Acum hai să vorbim despre scaune. Scaunele care sunt efectiv niște fotolii. Și aici nu par să fie multe reglaje, dar dacă îi dăm așa, apare aici pe ecran, hopa, adjust, și putem să ajustăm 22 de direcții. Da? Uite, scaunul șoferului, pasagerului, încălzire, masaj și mai multe chestii. Da? Fold all, unfold all, poți să faci o grămadă de chestii. Dacă ai 7 locuri, le poți rabata pe toate. Dar, în principiu, aici ai tot ce înseamnă ajustare. Și îți alegi tu exact ce vrei să ajustezi. 22 de direcții cu totul, inclusiv tetierele. Tetierele care, ia fi atent aici, tetierele care sunt cele reglabile și manual, dar și electric, și care au difuzoare cu noise cancellation în ele, pentru ca mașina să fie cât mai silențioasă. Scaunele sunt niște fotolii. Avem cotieră, dar avem și aceste cotiere în stil avion, ca să nu zic dubă. E bine, toate modelele Range Rover au chestia asta. E o chestie de heritage, așa, e o chestie de continuitate. Nu mai ai nevoie de această cotieră. Dar credeți-mă, pentru cineva scund, știi ce bine conduc eu așa? Așa conduc. Mă simt șofer sau nu, mă simt capitan de navă. Și dacă vă întrebați ce e rotița asta, e bine, asta e rotița cu care reglezi înălțimea la care cotiera se blochează. Știu că îți ia ceva să rotești de ea, după cum se vede, dar are reglaj destul de amplu. Unde era, mă? Unde era reglajul meu? Unde era? Cam așa. Și alt detaliu mișto pe care îl găsești la noile modele Range Rover, inclusiv Sport, sunt aceste luminițe de la centurile de siguranță, ca să vezi noaptea unde s-o bagi. Hai să vorbim un pic despre experiența acustică. Ai mai multe tipuri de sisteme de sonorizare. Normal, meridian de top, surround, cu 35 de boxe. Se aude demențial. Nu am ce să îi reproșez. Cu noise cancellation, cu boxe peste tot. Inclusiv aici avem o boxă. Sunt singurele boxe care sunt mai de plastic, așa. Inclusiv asta. Meridian Signature. Deci nici o problemă în ceea ce privește calitatea sunetului acestui sistem. Însă, hai să vă spun o chestie. Ai Apple CarPlay și Android Auto wireless, doar wireless. Nu poți conecta Apple CarPlay și Android Auto prin fir. Mie îmi plăcea prin fir. Ei, în momentul în care tu ai Apple CarPlay conectat și îl vei avea conectat mai mereu, dar vrei să asculti la radio. Asculti muzica la radio, nu asculti de pe Spotify, YouTube Music și alte chestii, și auzi o melodie care îți place la radio. Iei telefonul, bam, pui Shazam. Ce se întâmplă când pui Shazam? Chiar dacă tu nu asculti de pe Apple CarPlay, se oprește muzica. Se oprește muzica să poată funcționa microfonul și nu poți. Trebuie să ai 2 telefoane sau un pasager cu tine ca să pui Shazam. Hai să vorbim un pic de partea de sus a mașinii. Avem așa, mânere la toate cele 4 uși, avem parasolare duble, frumos, cu oglindă și lumină. Avem așa, butoane de service și de SOS, dar pot fi și de joacă, nu e nevoie să ne jucăm cu ele. Avem așa, trapă și perdeluță după aceea. Este o perdeluță panoramică, adică este un plafon panoramic și trapă doar aici în față. Ce mai avem aici în față? Avem o oglindă, da? Și dacă punem contactul, ia, să vă arăt ceva frumos. Am pus contactul și oglinda se face cameră. Și dacă intrăm la setări aici, putem seta luminozitatea, dar și înălțimea camerei. E camera aia de pe plafon pe care v-am arătat-o eu ceva mai devreme. Și acum hai să vorbim despre climatizare. Pentru că avem toate comenzile aici, inclusiv parbriz încălzit și
ia fiți atenți aici, dacă apeși, ai scaunele ventilate sau încălzite. Dacă apeși la loc, ai din nou temperatura. Dacă tragi, ai ventilația. Ai evident și sync și îmi place că pentru manual trebuie să tragi încă o dată. Gen Pullman. Ca și când ar fi Bob Marley lângă tine și zice "Ei, Pullman! Ei, pull! Ei, Pullman!" și gata, ai trecut pe manual. Ha! Pull auto! Continuăm cu sistemul de climatizare pentru că mai avem și aici pe infotainment niște sisteme. Avem așa, front și rear, temperatură și direcționarea aerului. Avem așa, gurile de ventilație, care cum cât să fie deschise și în ce direcție să bată aerul și calitatea aerului. Pentru că avem așa, purificator, limitator de CO2 și ionizare. Și poți să vezi calitatea aerului din exterior și calitatea aerului din interior. În pădure, normal că această calitate este bună, dar în oraș, aoleu muică, aoleu. Deci avem un sistem de climatizare foarte bun pe noul Range Rover. Deci hai să vedem ce avem pe aici. Avem așa, wireless charging, avem USB-C cu încărcare, nu conectivitate, v-am mai spus că nu există așa ceva, și niște spații de depozitare pe acolo. Apoi, selectorul transmisiei, exact ca la mai multe modele de Land Rover, buton de start, buton de volum și pornire, sistem de infotainment, cu un material cauciucat, foarte ok, și avem aici sistemul Terrain Response, care poate fi dat pe auto sau pe manual și să schimbi între modurile de rulare on sau off-road. Hai să le enumerăm dacă toți suntem aici. Avem așa, Dynamic, Eco, Comfort, Grass, Gravel, Snow, Mud Ruts, Sand, Rock Crawl, Wade, pentru apă, și configurabil. Îți poți alege tu modul tău de rulare configurabil, gen, nu știu, Popeșle Ordeni sau ceva, Militar Residence, în funcție de off-road-ul pe care vrei să-l faci. Ce mai avem aici? Mai avem Hill Descent Control cu pilot automat adaptiv pentru off-road, dacă vă vine să credeți, și reductorul low, evident doar atunci când mașina este pornită. Reducția este de 3,99 la 1, adică dacă la 2000 de ture sau la 1000 de ture între 8 ai 70 de km pe oră, cu reducție ai 17,4 km pe oră la 1000 de ture între 8. Sau o lași pe auto, cum face toată lumea, și la revedere. Ce mai avem aici? Două suporturi de pahare cu bază cauciucată, dar ia fiți atenți aici, ceva ce nu multă lume știa. Ta-na-na-na! Avem USB-C și USB-A pentru conectivitate la Apple CarPlay și Android Auto. Ceea ce înseamnă că eu până acum am greșit. Pur și simplu nu am știut că se dă chestia asta la o parte ca să poți să-ți conectezi telefonul prin Apple CarPlay și Android Auto la mașină. Facem corectarea asta acum. Aia este, îmi pare rău. Mai greșește și eu. Pentru o sumă de câteva sute de euro mai poți avea aici frigider. Doar că, asemenea scaunelor încălzite și ventilate, nici frigiderul nu merge cu contactul pus, merge doar atunci când motorul este pornit și rămâne rece după mult timp. Deci dacă tu ai oprit motorul, să zicem că o oră, încă o oră mai ai ceva rece. Și dacă vergi ceva aici, scoți chestia asta și poți să o cureți. Deci cam asta este cotiera la Range Rover. Și mai avem un spațiu de depozitare în spatele acestui frigider, dar pe care o să-l arătăm un pic mai târziu când ajungem în spate. Un torpedou amortizat, iluminat, capitonat, nu exagerat de mare, culmea. Acum hai să-l închidem. Și mai avem și al doilea torpedou. Torpedou în engleză e glove box, deci ai un glove box pentru un glove și pentru celălalt glove ai alt glove box. Amortizat, iluminat, capitonat și cu o priză de 12 V acolo. Are un arc așa, doar că atunci când vrei să-l închizi trebuie să îl împingi tu cu mâna. Deci să zicem că ai suficiente spații de depozitare aici în față la noul Range Rover. Iată, doamnelor și domnilor, tabloul de bord digital 13,7 inch, un tablou de bord foarte mare și este foarte configurabil. Info panel și vezi ce informații poți avea. Empty panel, dacă nu vrei nimic, navigație, media și trip. Intri încă o dată, dai display layout și poți alege focused,
adică dials care sunt acum focused, dacă vrei ceva mai focusat, și mai ai aici left to right panel și right to left panel. Le poți schimba între ele. Așa, și le poți configura în sensul că poți configura left info panel cu ce informație vrei tu și poți alege după aceea right info panel. Bam, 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 cu ce informație vrei tu. Foarte drăguț. Apoi, ce mai poți să mai faci? Display layout și intrăm și avem harta. Aici avem harta cu Google Maps, frumos, ca la multe mașini care au aceste funcții. Mai avem head-up display settings și head-up display cred că se vede acum. Un head-up display normal cu multe informații, nimic ieșit din comun. Și mai avem și vehicle settings dacă vrei, o grămadă de sisteme pentru mașină. Acum, ce mai putem să mai arătăm aici? Ne ducem la trip selection și să ai trip A sau trip B sau trip auto. Asta cu trip auto n-am mai văzut-o niciodată, să-ți regleze mașina ce trip vrei tu. Apoi mergem la display layout, mergem înapoi la dials și acesta este layout-ul pe care îl folosesc eu. Consumul de 14,4 a crescut de la 12,3 cât aveam noi consum la mașină, pentru că am mai stat cu motorul pornit ca să încărcăm bateria, pentru că am stat mult cu contactul pornit. Și nu am vrut să stăm tot timpul cu motorul pornit pentru că nu vrem să ardem benzina degeaba. Și ajungem la sistemul de infotainment PV Pro cu ecran de 13,1 inch, ecran curbat, care vine cu mai multe widgeturi. Și o să intrăm în fiecare widget în parte să vedem ce face. Dar am vrut să arătăm întâi widgeturile. Dacă vrei să personalizezi widgeturile, frumos, așa, îți pui tu ce dorești. Și avem așa, profil, navigație și telefon, se vede că te duce în Apple CarPlay. Adică dacă îi dai pe telefon, te duce în Apple CarPlay dacă l-ai conectat. Apoi dacă te duci la Apple CarPlay, te duce în Apple CarPlay, evident. Dacă dai pe mașinuță, ai Ride High to Off-Road Normal și Access Auto. Adică poate fi pe auto sau poate fi Off-Road Normal și Access. Și te duci pe Drive, ai Auto Hold, DSC-ul și Start Stop-ul. Câteva setări scurte pentru mersul mașinii. Navigația mașinii este cu Google Maps, care este un lucru bun și răspunde destul de bine, dar cred eu că majoritatea oamenilor vor folosi Apple CarPlay sau Android Auto. Avem și ceva ce se numește EcoData. Poate la plug-in hybrid să funcționeze ceva cu EcoData, că la mașina asta, unde avem un consum destul de mare, avem consumatorii. Vă dați seama câți consumatori poate să aibă această mașină. Driving Style îți spune pe măsură ce mergi, Eco Tips și istoric. Tot ce vedeți aici cu consumul mic este realizat de către mine, că știu să merg economic. Și la o mașină de 2,6 tone la gol, care este un off-roader, mai și Dynamic. Dynamic este efectiv modul Dynamic. Motor, direcție, transmisie, suspensie. Ai cronometru, timpii pe tur dacă vrei să faci tur și G-meter care îți măsoară accelerațiile laterale și longitudinale. Nu era necesar, dar mă bucur că au făcut-o. Ce ai nevoie însă este 4x4 info. Avem așa, altitudinea, înclinarea, diferențialele, avem și weight sensing, maximum 0,90, dar dacă tu lași suspensia, această cifră scade, că dacă lași mașina, evident, va ajunge la motor și la radiator mai repede. TRI info, e un fel de auto, îți spune cum să le folosești și așa mai departe. Și mai ai și modul configurabil. Modul cârnați de pleșcoi, modul te duci la Sinaia și n-ai cauciucuri de iarnă, îți alegi tu modul de rulare în funcție de preferințe. Mai avem așa, Low Traction Launch. Low Traction Launch, dacă vrei să accelerezi sau să pleci de pe loc atunci când mașina se află pe o suprafață cu aderență scăzută. Ia uite, avem și butonul de praguri. Și avem așa, le poți închide, le poți deschide, Off-Road Operations, nu poți cu contactul pus, trebuie să fie mașina oprită, și Roof Access. Și acum l-ai deschis, ca să poți urca pe plafon. Când ai o mașină atât de mare, evident trebuie să știi dimensiunile. Ia uite, nu trebuie să te intri pe AutoData să le citești, le ai frumos aici. Ce mai avem în Range Rover? Mai avem lumini ambientale. Poți alege tu culori prestabilite sau îți faci tu culoarea pe care o vrei. Aha, ce tare! Doar că la picioare
mereu este albă. Hai să vă arăt o chestie interesantă. Dacă tu pui mâna aici și vrei să apeși pe buton, ecranul nu va răspunde. Doar după ce iei mâna răspunde. Interesant. Și avem setările. Scurt. Dark theme, light theme, haptic feedback. Dacă nu vrei să ai haptic feedback, vedeți? Nu mai ai haptic feedback. Îl pui la loc și ai haptic feedback. Răspunde mai repede fără haptic feedback, dar dacă ești la volan și așa, trebuie să știi, trebuie să ai un haptic feedback ca să știi că ai apăsat pe ce trebuie. Home screen. Câteva setări pentru home screen. Audio, treble bass, meridian surround, meridian mai puțin decât surround, nu știu exact cum se numește, și stereo, versiunea standard. Eu îl țin pe super surround și toate setările, adică acestea, conectivitate, vehicul, sisteme de asistență, power tailgate, lumini, convenience, și la convenience ai tot ce înseamnă ștergătoare, padele, dacă vrei să meargă ștergătoarele, dacă vrei să meargă padelele pe sport sau și pe drive, tot felul de setări, ștergătoare, dacă vrei să meargă ștergătoarele iarna și atunci când parchezi ele să se ridice, vehicle access, dacă vrei să ai rear easy entry exit, automatic access high, tot felul de aceste setări, power tailgate, da, gesture tailgate, dacă vrei să deschidă de sub, cât de mult să se deschidă haionul, tot felul de setări generale, tastatură, tot. Aici sunt multe și nu prea ai ce să... Aici sunt multe și, mă rog, cine și are Range Rover intră și stă vreo 2 ore aici. Și încheiem cu Apple CarPlay și Android Auto. Mai mult Apple CarPlay. Ecran mare, vezi totul. De exemplu, dacă te duci în Waze, ai harta. Uite aici cât de mare și de frumoasă este. Răspunde bine, ai muzică, ai tot ce vrei. Apple CarPlay pe PV Pro. Acum a venit momentul să facem camerele și sunt multe, sau cel puțin multe unghiuri. Avem cameră frontală așa, cameră frontală așa, cameră spate așa, cameră spate așa și acum intrăm în 3D mode, pe care poți să-l activezi de aici și să schimbi unghiurile între ele, sau poți să apeși pe fiecare buton în parte și să vezi unghiurile mașinii. Foarte mișto. Rezoluția e bună, poți să te descurci într-o mie de feluri. Nu poți să ai cameră 3D frontal și spate, pentru că le folosești pe acestea. Dar cam acestea sunt camerele în on-road și camerele în off-road sunt acestea. Roată și ce este sub tine, imediat sub tine, ca să vezi peste ce treci. Și totodată ai aici ce diferențiale sunt deschise sau închise. Cam acesta este sistemul de camere la noul Range Rover. Am zis că arătăm și cum se spală camera. Aha. Și cum curge apa, vedeți? Ce tare! După ceva timp se duc și picăturile astea și devine curată. Dar e frumos să arătăm. Evident că am făcut o greșeală și asta e mașină cu 5 locuri, nu e cu 4 locuri, dar probabil am văzut pe ecran câte un 5 așa când vorbeam eu despre 4. Apropo, uitați-vă unde sunt boxele. Avem boxe și aici. La 35 de boxe cred eu că trebuie să pună peste tot. Dar eu stau cam drept, ceva nu e în regulă, da? Păi hai să mă las pe spate. Mă las pe spate frumos. Pot să mă dau mai în față, mai în spate, de fapt mai sus și mai jos. Și scaunul șoferului este dat la maximum în spate și eu tot nu ating. Pe scurt, avem așa, cârlige, lumini, mânere, ai tot ce îți trebuie. Și mai ai și climatizare, tot așa cu push și pull. Pullman, pull auto și scaune ventilate și în spate. Deci tot ce vrei, tot ce vrei. Mai avem aici un spațiu de depozitare absolut imens. Deci nu știu dacă este pentru pasagerii din față sau pentru pasagerii din spate, dar e bine că avem așa ceva. Plus priza de 220 care costă 140 de euro în plus. O priză de 12V și 2 USB-C-uri. Deci ai loc să încarci aici orice device ai avea nevoie. Inclusiv laptopuri. Și dacă vrei, poți avea aici frumos și spațiu de depozitare pentru alte obiecte. Dar surpriza e aici.
Păi nu suntem noi șefi. Începem cu lucrurile manuale. Pac! După aia, pac! Și ce avem aici? Încărcătoare USB-C la 60 de W. Super încărcătoare, adică Realme-ul meu GT2 Pro se încarcă la 65 de W. Range Rover are 60 de W, deci îți încarci telefoanele super rapid. Plus 2 HDMI-uri pentru cele două ecrane, care costă 2800 de euro împreună. Le vom arăta și pe acelea. Și acum hai să trecem la lucrurile automate sau electrice. Slide to open. Și hai să vedem ce avem aici. Ia. Primul lucru, suporturile de pahare. Consola iese. Apropo, de ce am făcut eu greșeala cu 4 sau 5 locuri? Versiunea cu 4 locuri are toată consola asta legată. Deci asta cu cea din față este unită. Sunt unite de fapt. Apoi avem aici suporturile de pahare. Dacă vrei să închizi suporturile de pahare, apeși din nou pe acest buton. Bun, ce mai avem aici? Avem scaune. Da, scaune încălzire, ajustări sau ia fiți atenți aici. Dacă apeși pe butonul de recline, ia uitați ce se întâmplă cu scaunul pasagerului față. Pentru loc la picioare, practic poți să joci fotbal. Observați că și ecranele au motorașe astfel încât unghiul de vizualizare mereu să fie bun. Apoi avem climatizare, lumini ambientale, avem perdeluța în față, avem ecranele din spate cu luminozitatea lor. Apropo, ele așa arată dacă apeși pe ele. Conectezi o sursă și te uiți la ce vrei tu. Setările, inclusiv deblocarea ski hatch-ului electric, inclusiv deschizi, apoi tragi și ai ski hatch, îl pui la loc. Screensaver, screen off, toate setările de care ai nevoie și la final apeși pe asta. Please remove any obstacles. Singurul obstacol care există aici este faptul că nu am bani să cumpăr mașina asta. Ăsta e singurul obstacol. Dar în rest, aceasta este consola spate de la Range Rover. Singura chestie este că am uitat scaunul acolo rabatat. Ceea ce înseamnă că nu putem să filmăm. Și uite, nu se aprinde ecranul până nu îl pui de tot. L-ai pus de tot, îi dai seats, îi dai reset și scaunul se resetează la loc. Și cred că din acest motiv nu există centuri de siguranță reglabile pe înălțime. Cred că din acest motiv, pentru că s-ar mișca centura prea mult. Nu știu, zic și eu, dau și eu din căpățâna asta mica mea. În ceea ce privește motorizările, avem 6 cilindri în linie pe linie, cu excepția unuia. Deci avem așa, 3 dieseluri, 250 de cai, 300-350 de cai putere, Ingenium Mild Hybrid. Benzină, 360 de cai, 400 de cai putere, Ingenium Mild Hybrid. Plug-in Hybrid, 2, 440 de cai putere, 510 cai putere din Ingenium de 3 litri pe care îl avem și pe benzinare. Și avem The Big Daddy, adică ce mi-au dat mie, V8-ul de 530 de cai putere, care nu mai este 5 litri V8 supercharged cu compresor mecanic, este 44 V8 N63 B44 T3 de la BMW. T3, adică versiunea pentru modelele M Sport, M850, M550, 750, X5 M50, X7 M50 și așa mai departe. Iar acum și-a făcut loc sub capota noului Range Rover și va veni și pe noul Range Rover Sport. Dacă Aston Martin folosește motoare Mercedes, altă marcă britanică Land Rover folosește motoare BMW. Doar pe acest motor există colaborare, din câte am înțeles. De celelalte motoare s-a ocupat Land Rover. Acum, N63-ul a apărut prin 2008 cu multe modificări de-a lungul anilor. Nu avem timp acum să le punem pe toate, dar primul V8 BMW cu injecție directă, primul V8 BMW supraalimentat, aluminiu, Hot V, turbinele și galeria de evacuare înăuntru unghiului de 90 de grade. La început n-am avut valvetronic, acum are valvetronic. Versiunea asta T3 nu mai are nici măcar un debit metru. Are alt senzor care monitorizează fluxul de aer. Avem între cele două interculere avem un traseu ca să avem o temperatură și o răcire optimă pe ambele bancuri de cilindri. Un motor ok. Eu cred că este un pic mai fiabil decât ce oferă Land Rover pe modelele Ingenium.
dar asta rămâne de văzut în timp. Mi-ar fi plăcut să fac și un clip cu defectele lui N63, dar nu avem timp acum. 530 de cai putere, 750 Nm de la 1800 la 4600 de rotații pe minut. Este un motor forțos, chiar este un motor forțos. Cutie automată ZDF 8 trepte, nu avem niciun fel de hibridizare, de mild hybrid, de nimic, doar o cutie super smooth. Mașina chiar se simte un pic ca mașina electrică. Performanțe în versiunea cu ampatament scurt, 4,6 secunde până la 100 de km/h, adică versiunea aerodinamică 0,32 cu eficient, asta 0,33 și cu ceva kilograme în plus, 4,7 secunde până la 100, dar totuși sunt niște performanțe incredibile dacă stați să vă gândiți cât de mare este mașina. Consumul, ei zic 11,7, niciodată, eu abia am scos 12,3 cu ea, puteam să scot 11,7, dar trebuia să merg pe eco, am mers jumate pe eco, jumate pe normal, am scos 12,3. Cu motorul pornit, evident, mașina a avut consumul crescut la vreo 15, dar consumul mașinii pe toată durata de viață a ei, adică 3000 de km, că mașina are 2900 de km la bord, 20. Asta este consumul mașinii, 20. Am impresia că Gabi Nica a scos undeva la 17 cu mașina, sau mă rog, pe acolo. Deci, acesta este consumul la care trebuie să vă așteptați. Dacă vreți versiunile plug-in hybrid, atunci veți avea autonomie electrică de până la 100 de km. Și deși îmi plac V8-urile și îmi place V8-ul ăsta și îmi place că am mai condus încă un N63, că am condus câteva la viața mea, parcă totuși a venit momentul să nu mai consumăm 20 cu un SUV. Pe de altă parte, Luci Drăcușorul de pe umărul meu spune: lasă, mergi tu cu ea, golește rezervorul, dă-i plană. Și fix asta o să-i facem acum când mergem la proba de condus. Așa, și era să uit. O modificare între T3-urile de BMW și T3-urile de Range Rover este aceasta. Observăm că admisia este pe aici, vine pe aici și intră la motor, pentru că admisia la Hot V este pe exterior și evacuarea pe interior. Ei bine, pentru ca mașina să poată trece prin vat de apă de 90 de centimetri, admisia a trebuit ridicată la T3-ul ăsta. Și din acest motiv, asta este cam singura schimbare între T3-ul N63 T3 de BMW și N63 T3 de Land Rover. Și mai avem și antifonare în capotă pe lângă stratul ăsta de protecție termică și fonoabsorbantă din capotă. Două siguranțe la capotă și ca să o închizi, nici nu trebuie să dai cu ea pentru că se închide foarte ușor. Țineți minte să închideți geamurile pentru că nu se închid din cheie și dacă oprești contactul nu le mai poți închide deloc. Dar ia fiți atenți aici. Este plafonul panoramic deschis, nu trapa, plafonul panoramic. Ai apăsat pe butonul de închidere și ca să te apere de soare atunci când mașina este închisă, copertina se închide. În momentul în care tu deschizi mașina, ea fie se blochează în punctul ăla, ba nu, uite că nu se blochează, se duce la loc, fie când deschizi mașina, ea nu se deschide la loc decât dacă pornești motorul. Dacă trapa este deschisă când faci asta, atunci copertina se va închide exact cât e trapa deschisă. Asta ca să țineți minte. Hai să încercăm parcarea automată. Park, drive forward to search for spaces. Hai să vedem. Drive forward to search for spaces. Ia, găsește ceva. Yeah, bring vehicle to rest and apply brakes to begin maneuver. Reverse in, da? Ok. Start. Release brakes to start maneuver. Hai. Olele. A, și semnalizează, ce tare. Please monitor surroundings and intervene as necessary. Hai. Eu acum țin frâna parțial călcată. În caz de ceva. Ia uite, bă, ce frumos o parchează. Și cu camere și cu tot. Ah! Park assist pause due to driver intervention. Am pus frână. Resume. Ia. Resume. Release brakes to start maneuver. N-am niciun brakes. Hai. Ah, o ia în față. Uite, bă, ce drept o bagă, o parchează. Incredibil.
Să vedem unde se oprește, asta e întrebarea. Hop! La perfecție! Bravo! Bravo! Ăsta e cel mai bun sistem de parcare automată, mai ales la un tank din ăsta de 5 metri 200, a parcat impecabil. Impecabil! Ia, fii atent aici. Fii atent aici, direcție, da? Ușoară, stând pe loc, nu simți anvelopele, că s-ar chinui puțin. Nu le simți. Deci se virează mașina asta pe loc mai bine și mai ușor decât altele care nu stau pe loc. Și știu că nu ar trebui să facem asta, motiv pentru care vom pleca. Și V8-ul abia se aude. Suntem pe eco acum. Mânerele au intrat în mașină. Și acum mergem liniștiți. Ce e de spus despre mașina asta, în afară de faptul că e cât un bloc cu 4 etaje? Ce e de spus? Poziția la volan foarte, foarte înaltă. Oglinzile, într-adevăr, puteau fi ceva mai mari. Dacă apeși din greșeală pe butonul de memorie și nu vrei să memorezi, mai apeși încă o dată pe butonul de memorie și se dezactivează. Cum am făcut eu acum, nimic greșit. Cât de silențioasă vrei să fie mașina ta? Da! Vreau să fie silențioasă. 59,4 pe decibel metru. Față de vechiul Range Rover și vechiul Range Rover Sport, mașina se conduce chiar ușor. Plutește, literalmente plutește. Și noi acum suntem pe garda la sol normală. Deci avem off-road access ca să se lase mașina normal și off-road. Ce să mai vrei? Vizibilitatea bună în față. Hai să zicem că e bunicică în oglinzi. Bună și în spate dacă activezi această oglindă. În spate ai multă suprafață vitrată, ceea ce înseamnă că 1. Intră multă lumină și 2. Ai și vizibilitate bună, mai bună decât mă așteptam la o astfel de mașină. Dacă vrei să mergi normal, nu depășești sau rar depășești 1500 de rotații pe minut. Să vedem la cât schimbă cutia. 1500 avem acum, gata. La 1600 a schimbat cutia. Pe eco am observat că uneori face coasting cutia, alteori nu face. Depinde de cum accelerezi, depinde de tipul de drum pe care mergi. Oricum, nu se aude mai nimic în mașina asta. Dacă vrei să accelerezi ușor, ai un pic de lag în cutie pe eco. Ia să vedem. Pe viraje luate ușor ai ruliu, dar scaunele te țin destul de bine fixat, să știi. Și sunt mega confortabile, de suspensia pneumatică și cu scaunele astea. Efectiv poți să mergi așa sute de kilometri, poți să mergi 1000 de kilometri fără să simți că ai obosit. E atât de relaxantă mașina. Deci am văzut cum accelerezi ușor. Dacă vrei să accelerezi un pic mai tare pe eco, retrogradezi 2-3 trepte și V8-ul începe așa să urce. Dar tot ceea ce simți tu e un pic de zgomot de vânt în plus și copacii care trec mai repede pe lângă tine. Pentru că în rest mașina nu pare că se stresează. Mai omori un gândac 2, fără intenție evident. Dar nu, mașina e literalmente la alt nivel. Adică undeva Bentayga sau mai sus. Atât de mișto e mașina, cel puțin cu V8-ul ăsta. Nu știu cu altă motorizare, nu pot să mă pronunț. Și chiar dacă ea consumă, pentru cine dă 180.000 de euro pe o mașină de acest calibru, nu va fi o problemă. Bun, ce se întâmplă atunci când vrei să mergi tare? Ce se întâmplă? Păi ia să vedem. Punem pe Dynamic, pornim motorul, trecem cutia pe Sport și Dumnezeu cu mila. Hai să facem un 0-100. Mamă! Dacă aveau ucrainienii tancuri așa rapide, nu mai veneau rușii peste ei. Wow! Chiar accelerează. Se ridică de bot și pleacă. Și poți să o treci manual dacă vrei, ia să vedem. Trecut-o în manual, schimbă relativ repede.
să vedem. Și îmi place că avem direcția integrală și mașina virează, chiar virează ușor. Pe lângă faptul că are direcția ușoară și nici măcar pe Dynamic nu pot să spun că se întărește prea mult, ea virează 10,95 metri pentru o mașină atât de mare. E un rezultat foarte bun. Și uite, aici suntem pe un drum pietruit pe care eu merg aproape cu fiecare mașină. Și în alte mașini se simte drumul pietruit. În asta nu se simte. Nu se simte. Uite, iar pe Eco 3000 de ture, motorul nu se aude. De adevăr, pe Dynamic se aude. Ei, și mai există un mod. Modul confort. Nu o să luăm modurile de off-road acum, pentru că nu suntem în off-road și nici nu avem voie. Pe confort, hai să zicem modul pe care va merge toată lumea, sau pe individual. Hai să testăm confortul. Opa, e un răspuns mult mai bun decât pe Eco, nu te aștepți. Un pic de murmur de V8 acolo, poate în boxe, poate nu, dar mai mult ca sigur în boxe. Și merge așa, cu mâna pe cotier, relaxat. N-ai niciun stres, Și direcția te ajută, cei drept și partea asta de direcție integrală te ajută să virezi și să ții mașina stabilă pe viraj. Pedala de frână, dintre toate modelele Jaguar Land Rover pe care le-am testat, pedala de frână e cea mai consistentă la modelul ăsta. Nu știu cum va fi la modelele plug-in hybrid, pentru că acelea vor avea și regenerare, dar și încărcare DC. Acum, hai să vedem. Trecem pe Dynamic, cutia pe Sport, îi dăm cu padele. Hai să vedem cum e tankul ăsta ca mașină dinamică. Mai de capul meu. Și e surprinzător de manevrabilă, chiar dacă zici că ești cu șalupa, nu simți nimic. Deci, cam bancul ăla cu bărbatul care agață femeia și femeia îi spune: tu ești doctor. De unde știi? Păi ești curat, meticulos, nu știu ce. După aia îi spune: tu ești dentist. De unde știi? Păi n-am simțit nimic, știi? După ce o agață. Exact ca asta. Oalele! Pe autostradă, mașina merge super relaxat. 2000 de ture, 140 la oră, viteză legală. Hai să zicem că te apropii, să zicem, de consumul de 12-11,7 cât zic ei. Dar dacă mergi un pic mai entuziast așa, uite și tu, niciodată n-am intrat atât de tare cu un SUV în virajul ăla. Asta pentru că mașina îți dă încredere și nu simți mare brânză. Dar intră ESP-ul, a intrat, anvelopele dau impresia că vor să piardă aderența, însă toată mașina cu toate sistemele ei te ține oarecum pe traseu. Nu te lasă să exagerezi. Uite și tu, ai de capul meu. Eu am mers cu motorul ăsta pe X7 și jur că nu se simțea așa. Dar X7 nu se simțea ca o barcă cu motor cu reacție. Nu. X7-le se simțea ca un BMW înalt. Și nu-i se potrivea. Ei bine, la mașina asta are un caracter foarte american, foarte confortabil, foarte american. Și cu o direcție neașteptat de rapidă. Uite. N-ai niciun stres cu ea, nu ai niciun stres. Acum hai să o trecem ea pe confort. Trecem cutia pe drive. Și hai să vedem dâmburile, cum le filtrează. A fost vreun dâmb? Că eu nu l-am simțit. A fost vreun dâmb? Nu prea. Iar în off-road evident că mașina este sublimă. Ok, are ampatamentul lung, poate nu se bate cu Defender-ul nou. Bate Range Rover-ul Sport, modelul nou. Poate nu bate Discovery. Dar într-adevăr este un vehicul capabil. Chiar este capabil. E impresionantă mașina. N-am ce zice. Hai să încheiem cu încă o lansare, da? Trecem pe Dynamic. Sunteți pregătiți? Nu e făcută pentru așa ceva. E făcută pentru a merge relativ tare,
relativ fără efort. Motorizarea de 3000 diesel cu 250 de cai putere e mai mult decât suficientă pentru un astfel de obiect. Un obiect de transport sau un obiect de statut sau un obiect dezirabil. Hai să vedem. Frână, talpă, accelerație, talpă. 3 tone! 3 tone la 100 de km pe oră. Gata, hai pe eco că ne mai trebuie și benzina. Iar acum facem partea de condus semi-autonom. Avem tempomat adaptiv, menținerea distanței, avem și controlul direcției și mașina virează. Deci am văzut că virează, ține banda și pentru că este o mașină nouă, keep your hands on the wheel și are capacitiv, nu are volan capacitiv, nu rezistiv. Deci înseamnă că nu trebuie să îi dai tu să miști de volan ca să faci, uite, doar îl atingi și merge. Și mașina, culmea, chiar dacă te sperie și zici, ai crede că vrea să lovească, nu, virează și la viteze de până într-o 100 la oră virează, doar că un om normal ar vira un pic mai devreme decât virează mașina, pentru că șoferul normal anticipează, pe când mașina reacționează cu toate camerele și sistemele ei. Încheiem episodul aici. Ne vedem în secțiunea de comentarii. Nu uitați de giveaway-ul nostru cu Realme 8. La 25.000 de abonați vom oferi telefonul. Nu uitați că dacă vă place contentul, like, dacă vă place canalul, subscribe. Și ne vedem data viitoare cu o mașină care cu siguranță va fi mai puțin puternică și mai ieftină decât asta. Mulțumesc și Land Rover România că m-a lăsat să merg cu ea, să-mi fac treaba cu ea. Eu v-am pupat din mașina mea cu 2 parasolare, 8 cilindri, 8 viteze și 2 turbine și 180.000 de euro. Mașini cu Luci Popa pe Red Bull se încheie. Și în spate avem alt Range Rover. Ha!